Ia să vedem că a pus piciorul. Ia să ne uităm noi aici, să vreau. Da, cum să mă mânuța, asta e foarte încordată. Da, ia dă să pun. Da, iubitule, șoc. Da, da. După aia te lăsăm să te pun un pic. Așa. Să tătaie, domnule. Ia că de aici descrie. Ia să vedem, zidim 32. Aia, bă, bravo, domnule. Foarte bine. Ești minunat. Evident? 47. E bine, scăpinici. Am văzut că uita la el. 47. Super! Bravo, domnul! Și 56. Super! Și 49. Așa e. Super bine la gură. Și un pupic pentru tine. Bubu? Tanan. Iupi, cum o cheamă pe bunii? Păi nu o cheamă Oana, o cheamă Fabi pe bunii. Ești un minunat, ia să vedem. Cum o cheamă pe mama? Cum o cheamă? Andreea, mă, piticule, super, ia uite ce-am aici. Ia uite ce-am aici, domnule. Ia uite, mami are șervețele. Pentru năsucul tău, ia zi. Un pic să nu te scrii, da. Ia uite ce-am aici. Mai fac sau un pic? Nu fac un pic. Hai, mai iau unul. Hop! Mai dai mie piticul, că-ți dau altele după aceea. Tele. Încă un pic. Wow. Hei. Ia-te la mine, piticul, ia-te la mine așa cu totul. Mai frumoasă, nu? Ceren. Bubu. Ce culoare are rochia mea? Ăla e, da, tipul verde. Sigur că da. Gata.